Astăzi ne-am adunat ca să celebrăm performanța, munca, responsabilitatea și dedicația cu care elevii noștri au obținut rezultate remarcante atât la Olimpiada Raională cât și la cea republicană. Pe această cale vreau să le mulțumesc tuturor elevilor care ne-au dus faima raionului nostru la nivel național. Vreau să le mulțumesc tuturor elevilor care prin implicare și prin efort au reușit să obțină locuri premiante aici la nivel raional. Vreau să le sugerez ca acest premiu să nu fie un punct final, dar să fie un punct de pornire în performanțele lor și în succesul lor. Noi, la rândul nostru, depunem tot efortul ca să îmbunătățim condițiile de studii, să îmbunătățim accesul la infrastructură modernă în educație pentru copiii noștri și să facem actul de educație cât mai de calitate pentru copiii noștri. Vreau să le mulțumesc la fel și părinților care au depus efort, care i-au ghidat pe acești elevi, care au plantat acele semințe, acele cunoștințe necesare ca astăzi ei să fie pe această scenă, ca să fie premiați. La fel mulțumim părinților care la fel au acordat sprijin și i-au ghidat în tot ce înseamnă procesul lor de creștere ca să ajungă până aici. Vreau să le urez în continuare mult succes elevilor din clasele a 9-a și clasele a 12 le urăm mult succes la examenele pe care le au în față și la mulți ani olimpicilor din raionul Sângerei, la mulți ani educației din raionul Sângerei.